Bună ziua, dragii mei! Sunt Cezar Elisei, autorul cărții Jurnalul unui post terapeutic de 40 de zile cu apă și al cărții Calea mea, dietă creștină și alimentație naturală, și astăzi vom discuta despre cum se face intrarea eficientă într-un post cu apă. Sunt multe discuții vis-a-vis de acest subiect, mai ales pentru faptul că sunt și multe chestiuni de discutat. Poate cea mai importantă dintre toate este chestiunea prezenței unui duhovnic în viața noastră. Dar, într-adevăr, este absolut necesar prezența unui duhovnic în viața creștinului care se apucă de post negru, doar cu apă, din mai multe motive. Principalul sau unul dintre motive este faptul că un duhovnic ne întărește foarte mult în această perioadă. Discutând cu el vis-a-vis de ceea ce dorim să facem, primim din partea dumnealui întărirea necesară în viața creștinească și întărirea duhovnicească, sufletească necesară pentru a putea ține 7 zile, 10 zile de post. Apoi, dumnealui cu siguranță știe mai bine cum să ne conducă în zona ispitelor sufletești sau chiar și fizice pe care le vom avea în timpul postului cu apă. În general, duhovnicii de calitate, duhovnicii experimentați, fac și dumnealor post și știu foarte bine ceea ce urmează să se întâmple cu noi în momentul în care începem să ținem post, și anume o ispitire mult mai pronunțată, mai frecventă din partea vrăjmașului. Vom avea mult mai multe gânduri, vom avea mult mai multe pofte și chiar eventual mult mai multe prezentări în fața noastră a diverselor surse de ispită culinară, alimentară. Apoi, tot același duhovnic poate să se și roage pentru noi, adică prezența dumnealui în viața noastră își face simțită prezența el în viața noastră și cu rugăciunea și cu scoaterea particelelor la Sfânta Liturghie și cu includerea numelui nostru în timpul Sfintei Liturghii și alte asemenea practici creștinești care pur și simplu ne sprijină mult mai mult în încercarea noastră de a ține un post prelungit. Și evident, nu în ultimul rând, discuția cu un reprezentant al bisericii ne include pe noi în marea familie a bisericii creștine ortodoxe, și un duhovnic nu face decât să ne introducă în viața bisericească, să fim mădulara lui Hristos, cum se spune, și uitați, sunt deja 4 aspecte importante și probabil mai sunt și altele care încă nu mi-au venit să vi le povestesc. Prezența duhovnicului în viața unui postitor este de maximă importanță pentru faptul că nu vom fi singuri, nu vom pleca pe un drum în singurătate, ci vom fi întotdeauna în cel puțin 2 și astfel înțelegerea noastră vis-a-vis de postul terapeutic va fi una mult mai ușoară și sprijinul efectiv dat prin rugăciunea și prin discuția cu duhovnicul nostru va fi de real folos, cum se numește, un folos fizic, constant, simțibil, da? Deci nu va fi doar o discuție în vânt. Apoi să vedem, despre intrarea în post am putea pune pe lângă prezența duhovnicului, am putea discuta despre prezența unui medic, unui asistent sau a unui specialist în medicină în viața noastră. Acest specialist nu va face minuni, în schimb vom putea discuta cu dumnealui în mod obiectiv despre problemele care vor apărea în timpul postului. Spre exemplu, diverse dureri sau apăsări sau înțepături din trup le vom putea interpreta în mod obiectiv cu un medic și nu doar, să zic așa, după ureche, cum ni se pare nouă sau cum am crede noi la prima vedere, eventual consultând, internetul sau YouTube-ul sau alte surse mai puțin credibile. Deci prezența unui medic în viața noastră este importantă, mai ales pentru faptul că obiectivează senzațiile pe care le avem. Și
poate fi înlocuit medicul, evident, cu un specialist în post sau un practicant mai îndelungat al postului negru. Apoi, intrăm în chestiuni destul de concrete. Ce anume să facem din punct de vedere alimentar înaintea unui post prelungit? Păi cel mai important, după cum am realizat și după cum am înțeles și eu, este ca cel puțin o săptămână, 7 zile înaintea postului terapeutic, să consumăm doar alimente vegetale. Dacă vom intra de pe o dietă de dulce, cum se spune, într-un post cu apă, vom experimenta niște stări foarte dureroase. Vom avea dureri de cap, vom avea greață mult mai pronunțată, vom avea anumite apăsări care le-am putea evita definitiv, le-am putea evita de tot dacă am ține această dietă vegetariană. Eventual, la un moment dat mai discutam și ziceam, poate să intre un om doar de pe sucuri, adică o săptămână înaintea postului terapeutic să consume doar sucuri de fructe și legume, mai mult de legume, pentru a-și întări sistemul imunitar și a fi mult mai simplu trecerea la consumul doar de apă. Deci, 7 zile înaintea postului cu apă este necesară o alimentație corespunzătoare și cu eliminarea grăsimilor, a carnei, a dulciurilor și a celorlalte alimente procesate și care aduc un aport energetic chestionabil în organism. Adică prea multe calorii și prea puține vitamine, prea puține minerale, de obicei din aceste surse. Apoi, încă o chestiune. Bine, toate sunt foarte importante. În următoarea grijă trebuie să fie vis-a-vis de curățarea colonului. Experiența mea de post, care crește de la o săptămână la alta, tot felul de persoane cu care discut și tot felul de oameni împreună cu care fac post, îmi arată experiența aceasta că colonul trebuie curățat într-un mod aproape obsesiv. Trebuie să avem grijă maximă de colon. Pentru că acolo se adună toate toxinele care în timpul postului tind să iasă afară și se opresc în colon. Noi dacă nu mai avem scaun, evident că nici colonul nu se va curăța zilnic, precum în zilele obișnuite când mâncăm și avem scaun de o dată sau de 2 ori pe zi. Și atunci majoritatea stărilor de rău, de apăsare, de durere, de greață, vine din acest colon plin de toxine. O soluție foarte bună este de a curăța colonul și înainte de intrarea în post și în timpul postului. Sunt călugări care m-au întrebat vis-a-vis de faptul că în timpul postului prelungit, după ziua 10-a, au simțit stări de leșin și mă întrebau dacă va leșina în timpul postului. Cât de grav ar putea să fie acest lucru? Ei, vreau să vă spun pe această cale că leșinul despre care vorbește respectivul călugăr este de fapt o stare de toxicitate maximă a colonului, o intoxicare a colonului, imposibilitatea acestuia de a elimina materiile fecale de acolo și neștiința călugărului de a face acest lucru. Și literatura vorbește chiar până la deces în această situație. Deci, dacă corpul a fost intoxicat foarte mult, în timpul postului cu apă, în timp ce ne detoxifiem și respectivele toxine rămân în colon, se poate ajunge chiar la deces. Așadar, înainte de post, trebuie consumată o substanță care să provoace defecare. Am găsit oportun să folosim Fortrans. Se consumă plicuri de Fortrans dizolvate în apă care provoacă scaun și o curățare eficientă a colonului și a intestinelor.
și apoi în timpul postului, cel puțin o dată la 2 zile, trebuie efectuată clisma într-un mod corespunzător, cu 1 litru de apă călduță, fără alte adăugiri în apă, nu este necesar. Și așa vom putea face un post așa cum trebuie și fără a fi apăsați de problemele care ar apărea din cauza vărsării toxinilor în sânge, din colon și a intoxicării, practic, cu tot ceea ce vrem să scăpăm. Apoi, în cadrul unui post la domiciliu, spre exemplu, trebuie să ne asigurăm că nu avem ispite alimentare în jur. Este foarte important. Deci după ce am vorbit cu medicul, după ce am vorbit cu duhovnicul, după ce am băut acest fortrans pentru tranzit, acum trebuie să ne ocupăm de cadrul pentru post. Nu putem face post oricum și oriunde. Postul este o chestiune foarte importantă, foarte profundă, care implică atât fizicul cât și psihicul și sufletul și emoționalul și mentalul. Și nu e ca și cum am mâncat un hamburger pe canapea uitându-ne la televizor. Nu e nici pe departe așa. Avem nevoie de un cadru special. În primul rând, trebuie să scăpăm de alimentele pe care le avem în jur. Orice aliment în timpul postului terapeutic ni se va părea de 20 de ori mai îmbietor, de 30 de ori mai îmbietor și mai bun la gust decât în mod normal. Așadar, trebuie să scăpăm de orice aliment, orice miros. Trebuie să facem curat în frigider, dacă este să rămânem în același domiciliu, să ajungem la un mediu prielnic postului, prielnic lecturii, prielnic rugăciunii și nu doar alimentației zilnice. Apoi trebuie să ne asigurăm de liniștea familiei. Aici este un aspect foarte important pentru că în multe familii nu se gândesc la acest aspect. Soțul sau soția nu știu că respectivul postește și de aici apar tot felul de discuții. Nu mi-ai zis, dar de ce faci asta, dar te pui în pericol și așa, dar trebuie să avem înainte o discuție cu oamenii, cu membrii familiei, pentru a putea să avem pentru a putea avea un post de bună calitate. Trebuie să discutăm cu ei pentru a-i liniști și pentru a nu ajunge într-o situație delicată cu membrii familiei. Eventual să le explicăm exact ceea ce facem. Apoi, avem nevoie de a asigura un mediu prielnic și la servici. Dacă este să continuăm activitatea la servici, trebuie să discutăm cu cei de acolo și să le explicăm faptul că postim, să nu se tulbure și să ne lase să fim, să ne lase să ne facem treaba. În postul celor 7 sau 10 zile de post doar cu apă, în acest timp, putem să frecventăm serviciul fără niciun fel de problemă. În schimb, toți cei de acolo ar fi bine să aibă la cunoștință, super, hai că termin imediat, să aibă la cunoștință acest lucru și să ne lase să ne facem activitatea pe care o dorim. Și tot la servici mai este o chestiune, pentru că postul aduce o stare de iritabilitate, de nervozitate pronunțată. Cei din jur ar fi bine să știe motivul pentru care am putea să ne comportăm la un moment dat diferit sau să fim un pic mai agitați. Și acesta ar putea fi motivul pentru care ar trebui să luăm discuție la servici despre post. Cel puțin așa, la modul teoretic. Eu știu că tot discutăm cu toții și înțelegem că postul nu este o fală, nu este o mândrie. Da,
așa este, nu este o fală, nu este o mândrie, nu este bine să te lauzi cu el, dar asta nu înseamnă că nu vom vorbi niciodată despre el. Uitați, acum vorbim, sunt cărți multe, zeci, sute, mii de cărți scrise despre post și iacă că oamenii discută. Așa ar trebui să discutăm și noi. Da, sigur, discutăm într-un cadru organizat, discutăm despre anumite aspecte ale postului, nu despre faptul că îl facem și vai, suntem cineva că îl facem. Dorim să ne extindem anumite posibilități ale noastre, exact ca și cum am învățat o limbă străină sau cum am deprinde niște noi abilități și aceste lucruri trebuie să le sprijinim între noi. Toate aceste dorințe spre mai bine trebuie sprijinite. Niciodată nu trebuie să-i spunem unui om că nu mai vorbi despre asta, nu spune asta, nu e cazul să spune. Ba, chiar este cazul să spunem, chiar este cazul să aflăm, chiar este cazul să fim din ce în ce mai buni. Apoi, trebuie să ne asigurăm că în timpul postului, dacă prietenul nostru duhovnic nu cunoaște suficiente lucruri despre post, trebuie să apelăm la cineva care știe mai multe, știe cum se simte cineva în prima, în a doua, în a treia zi, în a cincea zi, în a 10-a zi de post. Și să avem pe cineva pe care suna, pe cineva pe care să ne putem baza. Deci, încă o chestiune care trebuie să avem grijă în timpul postului, ca și pregătire pentru post. Să avem pe cineva pe care ne putem baza, că ne-ar putea scoate din o curcătură sau ne-ar putea explica o anumită senzație pe care o avem. Același om poate să fie, evident, și medicul despre care am discutat la început. Și vis-a-vis de medic, trebuie să avem în vedere un medic creștin, un medic care înțelege că fundamentele noastre pentru care facem post sunt unele creștine, sunt unele de înaltă conștiință. Nu facem acest lucru doar pentru a slăbi sau nu facem acest lucru doar pentru a face o dietă, ci ținem acest post terapeutic pentru a ne trata pe mai multe paliere, după cum am mai zis, fizic, mental, emoțional și spiritual. Toate aceste paliere sunt atinse în timpul postului terapeutic și simpla nemâncare bifează fiecare din cele 4 capitole despre care ziceam, cu efecte extraordinare la fiecare dintre ele. Și trebuie să găsim un medic care el însuși, dacă se poate, să fie practicant al postului, să aibă acest gen de renunțare în viața dumnealui și să înțeleagă că dincolo de firesc este un mai bun, un firesc mai bun, mai interesant, mai firesc pentru omul spiritualizat. Adică dincolo de cele 3 mese pe zi și 2 gustări, există încă o viață mai frumoasă, mai adâncă, în care omul mai mult meditează, mai mult se roagă, mai mult postește, mai mult gândește, mai mult vrea să se apropie de menirea sa ca om, ca entitate ce în cele din urmă se va mântui sau caută să se mântuiască, caută să fie în apropiere de Dumnezeu mai mult decât în apropiere de lucrurile pământești și să-l sprijine pe postitor în acest sens. Pentru că dacă după 10 zile de post vine medicul și zice, vai, ce ai făcut, uite, ți-ai distrus analizele, nu știu ce s-a întâmplat. Da, analizele pot să fie un pic altfel decât la început, dar niciodată nu vor fi mai rele după post. Sau, dacă într-adevăr situația nu stă bine, este bine ca medicul să ne oprească. Un medic creștin care înțelege exact ceea ce face. Deci așadar, vedeți, sunt 20 aproape de minute de când discutăm și intrarea în post, într-un post de 7-10 zile, nu este deloc simplă, atrage după sine multiple aspecte de discutat, multiple aspecte de lămurit și întotdeauna trebuie făcută cu un maxim echilibru. Un maxim echilibru. Spre exemplu, nu toată lumea este capabilă de a ține post din punct de vedere psihologic. Nu toată lumea înțelege ce înseamnă un post. Înțelege că înseamnă o privare de lungă durată. Nu toată lumea înțelege că nu vei mânca deloc în aceste zile.
și că apar tot felul de ispite. Nu toată lumea înțelege că trebuie să încep postul din proprie voință, nu la inițiativa celuilalt, altuia, a unui frate, a unei sori, eu știu, a părinților sau a soției sau a soțului. Postul este o chestiune care ține direct și nemijlocit de persoana care îl practică. Nu este nici pentru altcineva să-l recomande. Poate să-i sugereze, dar nu-l poate tărî la post pe altcineva. Postul este o chestiune foarte subțire și foarte subtilă. Pe cât este de pregnantă, de prezentă și de directă alimentația, pe atât este postul de diferit într-un sens mult mai spiritual. Mult mai spiritual. Din acest motiv vă subliniez faptul că intrarea în post este necesară să se facă cu rațiunea și cu inima deschisă, înțelegând cel puțin lucrurile pe care le-am discutat mai sus și să contactăm toate aceste persoane pe care le-am amintit. Duhovnicul, medicul și consilierul de post, dacă există. Eu sunt consilier de post, eu am făcut post mai mult, am cunoscut persoane care au făcut post și intenționez să fac acest lucru și pe mai departe. Pot fi contactat pe adresa de mail. Mai sunt și alte persoane care țin post, vă îndrum să-i contactați și pe ei. Și postul pe care începe să-l faceți dumneavoastră să fie unul de calitate și să fie unul cu rezultate. La sfârșitul postului ar trebui să constatați o slăbire, să constatați că unele dintre bolile dumneavoastră s-au atenuat, să constatați că vă simțiți mult mai capabil din punct de vedere psihic, mental și, în general, toți cei care postez constată faptul că se apropie de Dumnezeu mai mult. Se simt mai bine în prezența bisericii, se simt mai bine în prezența preoților, se simt mult mai în largul lor în timpul slujbelor religioase și inima îi trage mult mai des la rugăciune. Vă mulțumesc mult pentru atenție și cred că ne vom mai auzi și cu alte discuții despre post.